Bună ziua, mă numesc Popa Lucian, sunt membru al Asociației Crescătorilor de Porumbei din București și membru al clubului Ghencea și am deosebită plăcere să vă prezint astăzi acest exemplar, o porumbiță 65-64-22 din 2012, o femelă care a zburat la concursul Harkov semi-național maraton, organizat în data de 13/07/2014 de către Asociația Geospor. Această porumbiță pot să vă spun că a ocupat locul 3 pe centru, deci pe centru din București, și locul 13 pe tot concursul. Pot să vă mai spun că din istorie, această porumbiță, practic în anul 2012, la un an de zile, a făcut norma de maraton tineret și a fost clasată, a luat locul 1, maraton tineret pe județul Giurgiu, iar pe întreaga grupare cu București a fost locul 2, fiind devansată de un mascul extraordinar al domnului Cazacu, care a avut 33 de puncte, ulterior a fost locul 1 as maraton tineret în anul respectiv. Ea a ocupat și locul 29 național în expoziția națională în 2012. Ce pot să vă mai spun despre această porumbiță? Provine dintr-o sușă extraordinară. Tatăl este un Simons original, iar mama ei este dintr-un Simons luat de la domnul Trifan Eugen din Ploiești, care pe această cale vreau să-i mulțumesc, fiind un crescător extraordinar de la care am învățat foarte multe. Și din această pereche, practic sunt 100% Simons original, a ieșit această porumbiță și pot să spun că și frații ei merg extraordinar la maraton. Și vă dau un exemplu. În acest an, un frate de-al ei din 2012, deci practic un an mai tânăr ca ea, la primul maraton Poltava, organizat de către București, la sfârșitul lunii iulie, a obținut un loc 5 pe toată gruparea, având penalizare 3 puncte. Iar la acest maraton semi-național Harkov, practic a venit după ea. Ea a venit a doua zi la 6:58, iar fratele ei a venit la 7:56. Deci practic aproape la o oră a venit și fratele ei. Eu considerându-l că este mai bun pentru că are un punctaj mult mai bun decât această porumbiță. Ce pot să vă mai spun? Bunicul ei, care l-am și are 11 ani, este 2003, l-am și la această dată la matcă. Este un porumbel extraordinar, într-adevăr un porumbel de 200-300 de puncte, deci practic n-a coborât mai jos, dar în schimb a zburat pe toate direcțiile unde am zburat cu Bucureștiul, respectiv Ucraina, Polonia și Cehia și Slovacia, obținând, vă dau un exemplu, un loc 11 la Brno, eu având 990 de kilometri, fiind locul 10 la Palmares, Fond și așa mai departe. Deci practic pot să spun într-o concluzie că porumbița face parte dintr-o familie foarte bine închegată și calată pe distanțe lungi, respectiv fond și mai ales maraton. Cum ați pregătit-o pentru acest concurs? Pentru acest concurs am pregătit-o în felul următor. Porumbeii mei, de la sfârșitul lunii mai, joacă toți la văduvie, deci îi joc la văduvie. Înainte de acest concurs, această femelă practic și-a văzut masculul, care și masculul ei practic a participat la acest maraton, dar a venit mai târziu, tot a doua zi, în aceeași zi cu dânsa, dar a venit mai târziu și s-au văzut, deci eu de obicei cu maxim o oră înainte de introducerea în coș stau împreună. Stau împreună efectiv, deci liber, poate să calce, nu e nicio problemă. După care sunt angajați și în momentul când vin de la concurs, obligatoriu în ziua când se prezintă, când vin acasă, până seara stau împreună. Deci eu asta e metoda care am aplicat-o anul ăsta, o oră înainte de concurs și ziua respectivă din concurs, până seara stau împreună.
Ce ne puteți spune despre organizare? Organizarea a fost exemplară, cu unele, pot să spun, probleme, în sensul că, de exemplu, eu am plecat de acolo la 12:30 noaptea. Au fost foarte mulți crescători. S-au mers, cel puțin la ceasurile Bezing, s-a mers pe o comisie, maxim 2 comisii, și fiind foarte mulți, durata de îmbarcare a durat foarte mult, dar în rest nu am nicio obiecție, a fost ok și n-a fost nicio problemă. Ok, mulțumim! Cu plăcere și vă mai așteptăm, sperăm și la Harcovuz la anul, să veniți iarăși!